Pare din burtică. Hai să ne uităm la ea. Hai să vezi ce micuță e. Vezi ce micuță? Hai, poți să-i faci dagă dacă vrei. Ți-e rușine? Adu-o să vadă. Nu așa, haide, ia-o în mână și arată-i-o. Da. Haide, arată-i-o. Nu? Vezi? Face caca. Uite, tati, cum facem caca, cum ne strâmbăm imediat. Ți-ai cauți, țiții. Uite, imediat cum mai facem caca. Hai, Paula, hai să de mine. Haide. Hai să ne uităm la mami și la Daria. Haide aici. Hai, ce la mami. Hai să te ia. Hai că mami te ține și pe tine în brațe. Vrei? Vrei? Să te țin și pe tine în brațe. Haide. Haideți că ne ține mami și pe tine. Haide. Hai să punem asta din aici. Hai lângă mami. Haide. Hai să te țin și pe tine așa, uite. Vii? Ce sunt, mami? Haide, haide, dagă, ți-a pe mânuță. Fai, dagă. Așa, uite, pune aici să te prindă de mânuță. Uite, așa să te prindă, așa, uite, să te prindă de mânuță. Da. Ce face cu asta? Iar încă nu știe să prindă bine, așa, să se joacă ea cu mâinile. Ea încă e micuță. Da, e micuță. Micuță, da. E micuță și șmecheră. Cât e de mică, pe atât ai de șmecheră. Da. Să vrea. E șmecheră, da. Să vrea să facă. Să vrea să mami în brațe, vrea să pape imediat.